În stomatologie, pe lângă abordarea chirurgiei minim-invazive, procedurile auxiliare realizate în timpul operației și după, inovațiile din domeniu devin esențiale pentru diminuarea riscurilor intervențiilor făcute. Există tratamente moderne care să îmbunătățească vindecarea postoperatorie în stomatologie? Este foarte important să ținem pasul cu evoluția tehnologică și atunci când este în beneficiu pacientului, este să și aplicăm tehnologiile moderne în stomatologie. Un exemplu este tehnologia factorilor de creștere PRF. Ce este PRF și care sunt beneficiile pentru pacienți? Este o tehnologie modernă ce presupune recoltarea unei cantități minime de sânge de la pacient înainte de operația de inserare a implanturilor dentare și centrifugarea acestea astfel încât să rezulte o plasmă bogată în factori de creștere. Sunt niște proteine pe care le avem cu toții în organism și care ne ajută atunci când ne tăiem accidental să ne vindecăm. Noi ce facem este că preluăm acest produs rezultat în urma centrifugării plasmei și îl aplicăm în zona operației, astfel încât să avem o vindecare mult mai bună, mai predictibilă, fără complicații și cu inflamație mai redusă. Eficiența tratamentului PRF ține cont de intervalul de timp dintre momentul colectării probei de sânge și momentul de centrifugare și ajută în vindecarea rănilor, facilitează refacerea țesuturilor, scade inflamația și previne infecțiile. Indicații și contraindicații ale PRF? Această tehnologie este indicată tuturor pacienților pentru că rezultă un produs 100% compatibil cu organismul acesta pentru că este din propria plasmă. O folosim de asemenea această tehnologie și în cazul adițiilor de os pentru că face ca aceste granule de os pe care le preluăm noi și le punem în zona de interes devin mult mai atractive pentru organism și sunt înglobate mult mai bine, iar această adiție de os are șanse de succes mult mai mari. Contraindicații nu există pentru tehnica PRF, ci dimpotrivă este indicată atunci când pacienții vor avea o intervenție chirurgicală la nivelul cavității bucale, cum ar fi un implant dentar, o extracție dentară sau o adiție osoasă.